Pentru a monta un macara de construcții, ai nevoie de încă un macara. Cel puțin în cazul așa numitelor macarale de tip turn rotativ. Acum întrebarea e, sare macaraua și pune bloc sub ea? Dacă prima macara e montată de o altă macara. În cele mai multe cazuri se folosește o macara mobilă, care poate ridica și așeza unul peste altul grinzile de metal ale turnului. Practic, o macara pentru montarea macaralelor de construcții. În schimb, macaraua cu brațul și lan cu dublă articulație se găsește des în porturi și ridică marfa de pe navă pe navă sau de pe navă pe uscat. Este formată dintr-un braț de compresie și unul de tracțiune și poate monta până la 120 de tone. Doar că, odată instalată, nu prea mai poate fi mutată. Există și macarale de tip pod, care sunt instalate de obicei în depozite sau în stații de marfă. Sunt construite ca un pod cu un cărucior deasupra ce transportă mecanismul pentru a muta marfa înainte și înapoi. Oricum, bossul macaralelor rămâne clasica macarator. Poate fi montată aproape oriunde, dar durează câteva zile. Din cauza asta stau luni întregi pe șantiere, doar dacă nu ai la dispoziție o macara cu montaj rapid. Cred că asta e cea mai bună soluție pentru că